Acest format video reprezintă părerea mea personală și subiectivă asupra unuia sau mai multor lichide folosite în vaporizatoarele dispozitivelor pentru fumatul electronic. Percepția asupra gustului, tăriei și volumului de abur diferă de la utilizator la utilizator în funcție de concentrația de nicotină, setup-ul folosit, dar mai ales în funcție de papilele gustative. Bună dimineața, prieteni! E o dimineață de iarnă, nu foarte friguroasă, și am decis să îmi fac un mocha pot cu puțin ceva mai specială. Am aici o ediție limitată de la Bialetti, un Honduras, dar astăzi nu o să vorbim despre cafea Arabica 100%, ci vom vorbi despre un lichid pe care o aromă cu care mi-am făcut un lichid ceva mai special. Azi vom vorbi despre ediția aniversară Brebbia 70 de la Officine Svapo Milano. Eu mai am o recenzie, parcă la Q-Vape, despre gama de lichide a celor de la Officine Svapo. Dar la acest lichid nu am și nu am avut plăcerea să-l testez. Este un lichid din gama NET, Natural Extract Tobacco, deci este extract de tutun. Să vă spun exact mai bine descrierea acestui tutun, ce dorește să fie acest tutun. Este un tutun, un melaj de tutun tipic tutunurilor englezești. Un melaj de două tipuri cunoscute de tabaconiști în toată lumea, două tipuri de tutun turcești, și anume Smirne, cred că pronunț bine, și Samsun. Primul dă o notă rotundă și intensă, cu ușoare note dulci, deci cum ne-au obișnuit tutunurile Turkish Tobacco, tutunurile turcești, iar Smirne este puțin mai light, este dulce, dă un iz picant și deși este totuși un tutun negru, tot melajul ăsta de tutun o să-ți lase niște note nu foarte tari. De aceea am decis să trag acest video despre acest lichid într-o dimineață. Este un tutun mai light, nu este un tutun cum ne-au obișnuit, cum este Balcanul. Mai sunt ceva tutunuri grele, vi le-am prezentat, o să vă pun și mai jos linkul la recenzia mea, ca să nu căutați pe canalul meu, și bineînțeles o să vă pun și producătorul, unde găsiți descrierea și costul și de unde puteți să-l comandați. Acest tutun Brebbia 70 este un melaj de tutun turcesc, cum v-am spus, cu ușoare note citrice și ușoare note vanilate. Hai să tragem și un puf. Îl am pe o rezistență de 0,8 ohmi, un Microfuse Clapton, pe un Strike RDA, pe Squonk, în acest melaj este folosit și extract de tutun blond Virginia, care îl face să fie foarte plăcut în prima parte a zilei și nu numai. Este un tutun ceva mai deosebit față de ce am testat. Aceeași notă, aceeași senzație când cei care au folosit lichidele sau aromele celor de la Officine Svapo știu că acest Natural Extract Tobacco diferă de acest termen. De mulți au încercat, chiar și pe play-urile noastre, să facă. Acesta este diferit. Am avut plăcerea să îl găsesc la Roma, la Vape Italia Pro,
acum în noiembrie. M-am întâlnit cu domnul din spatele acestui brand, și anume domnul Claudio din Milano. Deci pur și simplu îți dă senzația, acum să lăsăm descrierea, am o cafea fără zahăr, de obicei când testez noi lichide între ele sau să-mi dau seama, beau cafea fără zahăr, fără lapte, de obicei așa beau eu cafeaua. Astăzi am ales să beau o cafea extrasă prin metoda machineta italiană, fiind un lichid făcut în Italia. Cafeaua este destul de intensă, forte, deci un pic amară, nu arsă, iar chestia asta, senzația care mi-o dă Brebia 70 este ceva deosebit. Nu găsești tutunuri, arome de tutunuri, cum ne-am învățat, blenduri de tutunuri, nu au nicio legătură. Este un lichid în special pentru cunoscători, nu neapărat fumătorilor de țigări ordinare, adică mă refer de țigările de zi cu zi. Cred că este o aromă de tutun în special adresată cunoscătorilor, să nu folosesc acel cuvânt din franceză. Este un tutun între tutunul de pipă, este de fapt foarte asemănător cu tutunul de pipă. Nu mă consider deși am folosit pipa, l-am folosit la nivel de hobby, entry level, nu mă consider un cunoscător în tutunul de pipă, dar este un lichid care, într-adevăr, conform descrierii, pe inhalare, îți dă senzația de un tutun greu și imediat, bineînțeles, să-și face apariția notele de care v-am spus. Puțin, eu simt vanilia foarte, foarte suav și, deci, n-aș putea să spun că e o vanilie, e fundalul unei vanilii, nu e, pe fundal se simte, nu este o vanilie, să simți, da, aici e vanilie, nu. Notele citrice sunt balansate mai în față, iar pe fundal simți tutunul blond Virginia. Este un tutun pe care eu l-aș vapa de all day, deci nu neapărat în prima fază la cafea. Merge impecabil și cu o grapa seara. Asta e pus doar de prezentare, că e dimineață și nu o să gust nici măcar după ora prânzului o grapa, dar stă bine până de seară în acel pahar picior lung. Am vrut să vin, au fost foarte multe lichide, în general cred că 80% din acea întâlnire din Italia, VAP Italy Pro, business to business, au fost numai cei din industrie. Asta e lichidul care m-a fascinat cel mai mult. L-am macerat timp de 3 zile într-o bază de 10 mg nicotină, 50 VG, 50 PG. E ceva diferit. Între 3 și 5 zile. Am și aici celebru, nu făcut de Japanese Tobacco, ci de RJ Reynolds. Mai am aici, cred că vreo 18 țigări, îl țin așa să nu se usuce, și anume Turkish Tobacco. Aici nu vorbim de țigarete, aici vorbim de un tutun mai special, un extract de tutun mai special, și anume melajul între Smirne, Samsun și Virginia pe fundal. Din partea mea primește un mare big up. Iar despre aftertaste, persistă exact ca la un espresso făcut bine, extras bine, sau chiar la un machinet la mocha pot. Aftertaste-ul îți rămâne pe papila gustativă dacă te-ai oprit din vapat cel puțin 10 minute, indiferent ce guști, că e cafea, că bei de preferabil un par cu apă ca să-ți rămână, are un aftertaste extraordinar. Dacă doriți, căutați, în descriere v-am pus link-ul celor de la Officines Vapo Italia. Este un proiect în care intrați pe pagina lor și o să vedeți cu ce se ocupă. Deși nu sunt arome ieftine, sunt arome care ar fi bine să le încercați. Deci de la Deva Zbora vă mulțumesc. Acesta a fost, cred că, singurul lichid
care vreau să vi le duc în față în urma întâlnirii din Italia, de la Roma. Deci, de la Deva, v-am pupat, Vapon.